Dacă ai putea să filmezi. Da, pe-i filmez acum. Vai! Asta este fantastic. Dar uite că așteaptă. Dori, ai răbdare. Dori, ai răbdare. Nu poți de mama, nu și-a picioarele aia. Uite, mingea. Nu s-a picioarele mami. Nu s-au dat picioarele la o parte. Vai. Gata, Doli, acum ce dă? Ce s-a enervat. De rele au fost picioarele alea pe cuvânt. Dar de ce n-ai spus că mă îmbam să știi să E sub brad. Lângă păpușa aceea cu... Alex, uite! Alex, uite acolo! Uite mingea, Alex! Ce problemă are. Stai, Doli! Doli, uite acolo! Uite-o, uite-o! Așa, Doli! Tură eu! Dar erau cu două. Da. Da, unde e acolo? Uite-o, acum ca pe mortal. Una se uita în stânga, una în dreapta. Unul în stânga, amândoi. E dincolo? Nu. I-a ales ca ziropat.